mi-a făcut o impresie, atmosfera, o impresie negativă. Ajungând în Sarajevo, era acum spre seară. Întâlnesc un om. Bage, unde e mănăstirea? Că am văzut că cam ies din sat. Acolo i-a început a striga la mine. Acolo, ce mă tot întrebați? A fost un șoc pentru mine. Pentru că eu ne-am închipuit că la Rohia oamenii îs cu aripioare. Și când am avut acest răspuns, m-a șocat grozav. Că la mine în propriu nu se întâlnea. Erau oameni de omenie, oameni cu blândețe, blânzi, răbdători și buni. Era un om văduv, acest om, și ca un om văduv, pe când rămâne omul se mai încrâncenează, devine nervos. Și atunci am intrat, am dat apoi de poarta mănăstirii și am început să urc. Dar începea să se facă seara. Eram disperat că începea să înțelege. Dar în momentul acela am auzit cântând un cocoș. Și m-am uitat pe coastă în sus. Și atunci am văzut biserica mănăstirii. Și am ieșit și eu de-a dreptul, n-am mai mers pe cărare, pe unde venea apoi mama mai târziu. De-a dreptul. Și am intrat în curtea mănăstirii. În curtea mănăstirii era 3 oameni. Acești 3 oameni tăia lemne. Era unul înalt și slab, era unul așa se vedea un mai simpluț și încă unul. Și mi-a făcut o impresie, atmosfera, o impresie negativă. Negativă mi-a făcut impresia. Așa am rămas, s-a șernut așa pe sufletul meu o întuneric, o ceață. Dar n-am spus nimic. Și am spus, uite, am o scrisoare de la protopopul pentru Pănceștaris. Vreau să vorbesc cu Pănceștaris. Acel înalt și slab tânăr zice, mă duc eu. A intrat pe ușă la clădirea din față și a venit înapoi și mi-a spus, Părinte Staris te așteaptă, poftește. Am intrat pe această ușă și m-am pomenit într-o săliță, unde și în stânga și în dreapta era câte o ușă pe care să intru. Zic, intru pe dreapta. Când intru pe dreapta, acolo găsesc un călugăr mărunțel, îmbulzit așa. Și așa, fără barbă, fără mică. E alt șoc pentru mine. Ăsta să fie starețul. Că eu mă așteptam ca starețul să fie cu barbă și cu plete. Și îi dau scrisoarea de la protopopă. El se uită și zice, e pentru Pănceștaris. Atunci m-am dumerit că nu el și altul stareț. Zice, o duc. A plecat cu scrisoarea, vine peste 1 minut și spune, Pănceștaris te așteaptă. Am în camera alături, era starețul, stătea pe scaun, l-am văzut luminos extraordinar. Și îi spun, uite, eu sunt cu care vorbi preoțul despre mine și vreau să viu la mănăstire. Și bine, dragul meu, bine ai venit, rămâi liniștit, că vom vedea. Dar eu așteptam un răspuns ferm. Mă primește sau nu mă primește? Și în cazul acesta eu am repetat, dar știți, dar eu vreau să rămân aici, să mă fac călugăr. Da, bine, mă bucur, stai liniștit, că vom vedea noi. Și am repetat apoi a 3-a oară cuvântul și am început să plâng. Că eu nu am venit în vizită, ci vreau să mă fac, să rămâi aici. Și starețul s-a ridicat de pe scaun, a venit la mine, m-a prins cu mâna pe cap, a început să zâmbească, zice, bine, dragul meu, îmi pare bine, dar am vrut ca să rămâi, să vezi dacă ți-a plăcea, dacă ai putea sta, dacă așa. Dar te primesc, când? Acum. A fost un moment fericit pentru mine, că am ieșit ca un el, zburdând din casa starețului și m-am dus între cei oameni. A început să bată toaca cineva. Atât de frumos, eu n-am auzit în viața mea așa, o muzică așa frumoasă ca toaca la mănăstire a început. Și deodată, când am auzit toaca bătând, deodată s-a deschis cerul. A dispărut starea aceea mea de apăsare, impresiile care mi le făcusem până atunci, a dispărut deodată
deodată s-a luminat tot orizontul și mi s-a coborât în sufletul meu o bucurie și o fericire care n-a încetat nici astăzi. Și am intrat la slujbă și la vecernie și a făcut vecernia. Cu aceasta am început eu viața monahală în 12 martie 1941.